Mă numesc Bozdog Ioan, am 82 de ani, din satul Urca, comuna Viișoara, județul Cluj. În tinerețe am avut multe activități. Am fost dansator, am umblat cu dansurile în mai multe județe ale țării, am fost în străinătate, am fost taroste la mai multe ospețe din sat, unde am îndeplinit funcția de taroste, conducând miri și mireasă împreună cu nași la cununie și la petrecerile care urmau. În această perioadă, eu ca taroste avem datoria ca să pui avem datoria să pui nuntașilor la dispoziție tot ceea ce ei voiau. Hai de la gumenie la joc, mă, cu mândruța la un loc, mă, ia să cânte, eu să beau, mă, să treacă de dorul meu, mă. Astăzi, dragii mei, sunt într-o vârstă care mă depășește. Mai departe, vreau să vă spun că după cununie, după ce s-au cununat acești doi tineri, doi țărănași, ne-am dus la biserica noastră ortodoxă, după de la cununia de la primărie, unde s-au cununat, la care am participat și eu, și părintele care era în satul nostru atunci le-a pus o problemă. Dragii mei, eu vă rog să-mi spuneți că vă luați din dragoste curată, da, dar nu despărțirea voastră să fie la 3 la 4 luni, să fie pentru totdeauna. Și ca atare am fost mulțumit și după ce părintele a pus mireasa să zică Tatăl nostru, să vadă dacă mireasa sau mirele știu rugăciunile pe care le-au învățat de la părinții noștri din satul Urca. Și da, într-adevăr, o zis Tatăl nostru, părintele o felicitat-o, i-a mulțumit pentru ceea ce a spus și le-a dorit casă de piatră și un viitor cât mai bun. Ospățul la noi la Urca se făcea și în casă, se făcea și în șopru afară, în cort și la cămine culturale. Dar în perioada ospățului, oamenii ce participau la nuntă erau dornici să joace jocul de la noi, de la Urca, pe care l-au lăsat bătrânii și foștii bătrâni a bătrânilor noștri. Și apoi începea jocul în casă, nu se juca de preumblat cum se joacă în afara casei. Se juca numai în sat, 2-3 pași înainte, 3 înapoi. Iar în uliță mergeam rota, împedecând odată, de 3 ori pornind, iară, și băteam picioarele și strigam: "Vino mândră să te joc, mă, până o sta sonele în loc, mă, zi țigane zi." Și atunci, ce să vedeți, dragii mei urcani, mamele care erau pe margine și asistau la ospățul pe care l-a făcut Badea Gheorghe cu Vasilie, se uita cum era fata lui Vasilie de îmbrăcată, ce costume avea, cum juca. Și la un moment dat, zice Vasilie: "Băi, cuscre, așa petrecere să facem, de să nu mai știe la nimeni și toți urcanii să iei amintire și pildă, cum zicem noi, plugarii. Că noi suntem țărani care am lucrat pe hotar cu plugul, cu vasile." Și cântai: "Păi vine Badea pe la noi, mă,
să-i dau dorul înapoi, mă. Dorul și cu dragostea, mă. Eu nu le mai poți purta, mă. Da